Bun găsit, dragi prieteni! În această parte am să vă prezint luneta de 28 și de 50 mm. Aceasta este una dintre cele mai bune construcții ale mele. Este prima lunetă simplet din țară construită. O lunetă simplet este acea lunetă care folosește un obiectiv format dintr-o singură lentilă față de un refractor acromat. Adică avem un refractor acromat care are două lentile la obiectiv, dar aici avem un obiectiv format dintr-o singură lentilă, având o focală de 1250 mm. Deci cam 1,3 metri are luneta în lungime. Luneta de 28 mm. Obiectivul este aici. Îl puteți observa. Reflexia lentilei obiectiv. Iar deasupra avem un refractor Richfield, o lunetă de 50 mm acromată de această dată, cu un obiectiv dublet din anii 80. Este o lunetă rusească, diametru 50 mm, focală 320, foarte scurtă, un telescop de câmp larg pentru observații la stele, la câmpuri de stele, la Cale Lactee, la nebuloase, la obiecte deep space. Are o imagine foarte bună, de calitate superioară. N-am mai întâlnit așa lunetă bună. Am luat-o de pe OLX cu 100 de lei. Iar după ce a ajuns a fost varză totală, așa că am reconstruit-o. Am revopsit în interior, am curățat obiectivul, am adaptat luneta la oculare moderne de 1,25. I-am făcut un adaptor, am colimat-o la precizie cu laser și apoi am lipit-o. Și a rămas așa, perfect. Poate să atingă puteri de 140 de ori după renovare. Iar dacă vrei să studiezi planetele, luna, stelele duble, poți să o diafragmezi, să reduci diametrul obiectivului de la 50 la 33 mm. Asta este funcția acestei diafragme, pentru o imagine mult mai clară la planete și lună. Și are o imagine foarte clară, deci lucrează foarte bine. Luneta de 28 mm este destinată pentru observații la stele duble, lună și planete, deci lucrează cel mai bine acolo. Ăla e punctul ei forte. Obiectivul este homemade, adică lentila obiectivului este construită acasă, șlefuită, polizată și testată la cea mai înaltă precizie. Are o calitate net superioară lunetelor comerciale. Imaginea este superbă, clară, bine definită, până la 100 de ori, chiar și peste 100 de ori lucrează foarte bine. Cromatismul este redus datorită distanței focale foarte lungi, aproape de 1,3 metri. Luneta este, cred că, singura din țară care a fost construită sub această configurație. Avem un tub din cupru, am ales cupru ca și tub optic, tub țeava care este de fapt luneta sau OTA, așa îi spunem noi. Tubul optic este din cupru, iar la bază avem un ocular zoom optic de la Skywatcher cu diametru de 24 8 mm, de la 52x până la 150 de ori mărește. Iar aici avem un căutător, luneta de 50 mm și cea lungă de 28 mm din cupru. Bineînțeles că punctul ei forte este de fapt observațiile planetare, lunare și la stele duble. Mai ales stelele duble sunt cele mai frumoase. Nu vine să cred ce imagini ca lumea bagă la stele duble, deci nu, așa ceva n-am mai întâlnit. Asta e de fapt instrumentul principal pentru așa ceva. Iată și reflexa lentilei obiectiv. Este o singură lentilă acolo, cu diametru de 35 mm, redusă cu diafragma aceasta la 28 și grosimea cam 8 mm. A fost tăiată dintr-o prismă, șlefuită, polizată la distanță focală optimă și apoi testată. Ronchi lucrează, deci bagă o precizie și o imagine superbă. Deci, clar, e cea mai bună lentilă optică construită acasă la un refractor simplet. Așa ceva nu găsiți în comerț. Și nu o să găsiți lunete de 50 mm acromate de calitate superioară cum e asta. Majoritatea de astăzi, sau ce întâlnești în magazine, sunt din plastic. Lentila și tubul și absolut tot. Poate tubul din metal nu mai contează, dar calitatea lor e slabă. Această lunetă are o imagine incredibilă și mai ales e foarte bună pentru observații de câmp larg, la stele, la nebuloase, la galaxii. Foarte bine lucrează acolo.
Deci îmi place foarte mult ce obții cu ea. Montura, deci trepiedul este comercial, este un EQ1, o montură EQ1 ecuatorială cu motorizare, deci luneta e automatizată și poate să urmărească obiectele. Dacă vrei să faci observații cu ea, trebuie să te apleci jos, dacă vrei să observi la zenit, deci trebuie să stai aplecat. Nu contează că asta e de fapt o lunetă arhaică, cum ar veni, veche. Așa pare ar fi, dar este o lunetă homemade. Am construit-o în 2014. Tubul optic este din cupru, în interior sunt vreo 8-10 diafragme, tubulețe mici care reduc reflexele parazite. Țeava este foarte dreaptă. Suportul pentru montarea lentilei obiective am construit acasă. Asta e o contragreutate de aici care menține luneta echilibrată, pentru că ocularul este foarte greu și dacă ia contragreutate de acolo, cade în jos luneta cu totul. Deci e făcută pentru a echilibra tubul optic, întreg instrumentul. Am folosit-o la o grămadă de stele duble, această lunetă de 28 mm. Pot să spun că e mai bună calitativ decât luneta de 50 mm, dar nici asta nu e îndoielnică, e foarte bună. Cea mai bună e luneta aceasta. Are imaginea cea mai clară și calitatea cea mai bună. Aici sunt de fapt 3 telescoape într-una, deci avem un căutător care cauți cu el luneta de 50 și de 28 mm principala lunetă. Asta e mai mare luneta decât asta, deci e ciudat să ai un căutător cum ar veni. Asta nu e căutător, e un alt telescop care folosesc. Dacă vreau să fac observații deep sky, dacă vreau să mă uit la unele stele duble sau la lună sau la orice, pot să mă uit la lună și cu ambele instrumente simultan, pentru că sunt aliniate. Asta e și ideea acestor instrumente, de aceea sunt așa de bine configurate. Toate privesc la același obiect și te uiți prin ele la lună. Deci poți să te uiți și prin luneta de 50 la lună și prin asta simultan, pentru că sunt reglate. Deci poți să folosești și luneta de 28 mm ca și căutător, sau invers. E foarte bună luneta. În 2014 am realizat luneta de 28 mm. Anul trecut am asamblat luneta de 50 mm. Și iată configurația. Deci o să aveți imagini foarte faine cu această lunetă. Am și postat mai multe clipuri. Luna și soarele prin ambele lunete. Ideea este că lunetele astea nu trebuie colimate niciodată, nu trebuie aclimatizate, nu trebuie reacoperit stratul de aluminiu ca la telescoapele Newton odată la 10 ani, pot să țină 100 de ani, n-au moarte, nu trebuie colimate niciodată, chiar dacă le scapi, sunt tot colimate, nu trebuie să te îngrijorezi de ele, mentenanța e ușoară la lunete, nu trebuie curățate tot timpul, mai ales la obiectiv. Da, e muncă mai ușoară cu luneta decât cu un reflector, să zic așa, care trebuie colimat de fiecare dată când transporti, îl aduci sau când te întorci și pleci la observații. Deci când ajungi și după aia când te întorci iară trebuie colimat de 2 ori și acasă și la aplicare. E enervant, știi? Tot să reglezi. Da, și aclimatizat. Acestea nu trebuie aclimatizate. Cum le-ai scos, funcționează din prima, deci nu trebuie să aștepți nimic. Le-ai scos, te-ai uitat direct la lună și vezi foarte clar. N-are nevoie de aclimatizare. Precum la telescoapele Newton. Chiar și la micul de 72 mm trebuie să aclimatizat un pic. Dar asta este luneta. Lunetele foarte mari și alea, bine, alea foarte mari, trebuie și ele aclimatizate, dar astea mici nu, până în 100 mm, 120. Foarte puțin durează aclimatizarea la lunete. Dar nu trebuie nici colimate, așa că n-ai nicio treabă cu ele. Cum vin, așa îs. Asta e avantajul lor față de un telescop Newton. Dezavantajul la luneta aceasta este că are diametru mic. Nu prea vezi multe cu ea, decât luna, planetele, unele stele duble. Cam atât. Nu poți să te aventurezi la Deep Sky. M-am aventurat și la Deep Sky, stați liniștit. Am observat clustre globulare, galaxia, Andromeda. Ce-am mai găsit? Roiuri deschise. Nebuloasa Inelului am observat-o. Da, dar nu așa de fain precum un telescop Newton, în niciun caz. Dar are și ea avantajele ei. Foarte bună la stele duble și la lună, deci așa bine lucrează la stele duble de nu-ți vine să crezi. Excepțional de bine.